o altfel de finală la noi în țară, nu de fotbal sau politică. A avut loc o întrecere plină de fair play acolo unde câștigătorul a luat totul, adică faima și prima poziție. Ce puteau băieții să facă, fiindcă fete nu am prea văzut pe o vreme primăvăratică? Să-și răcorească procesoarele și nu numai. Venit aici să prăjesc procesorul. Ca să înghețăm procesoarele. Pentru overclocking. În finala competiției Open Overclocking Championship 2009, faza națională, au participat cei mai buni overclocking de la noi. Câștigătorul competiției va reprezenta România la etapa regională de la Praga din aprilie. Intrarea a fost liberă, iar spectacolul garantat. Overclocking-ul reprezintă procedeul prin care o componentă hardware de computer este forțată să funcționeze la frecvență mai mare decât cea specificată de producător. Componentele cel mai des overclockate sunt microprocesorul, memoria RAM, placa grafică și chipurile de pe placa de bază. Scopul este de a obține performanțe mai mari, fără ca acest lucru să ducă la instabilitatea sistemului. Acest procedeu poate duce la economii, nefiind necesară achiziționarea unei componente mai scumpe și mai rapide, reversul fiind posibilitatea de a micșora durata de viață a componentei overclockate sau chiar distrugerea ei. Așadar, pasiunea pentru depășirea limitelor poate duce la stricăciuni. Ce nu facem sau ce facem pentru a depăși aceste granițe depinde și de puțin azot lichid. Bine, un pic mai mult. Ce trebuia să faci ca să participi și tu? Ne spune unul dintre organizatori. Condițiile de participare pentru anul acesta au fost foarte simple, am lăsat libertatea foarte mare a concurenților, în principal să fie locuitori în România, în cazul în care organizăm în România. Prin regulamentul care l-am făcut pentru această competiție am încercat să nu favorizăm concurenții cu hardware foarte bun. Acest lucru chiar ne-a bucurat pentru că am observat prin regulamentul care l-am făcut că în final a ajuns un concurent care a reușit un overclocking foarte bun pe o platformă nu atât de performantă. Și rezultatele lui în final au demonstrat că chiar are niște abilități de overclocking foarte bune. Dintre toți participanții înscriși, doar primii 3 clasați au participat la finala concursului, pentru desemnarea reprezentantului României la etapa regională. Cei 3 concurenți au primit platforme de test Gigabyte identice pentru a realiza o sesiune de overclocking. Aceștia au trebuit să salveze un screenshot cu cel mai bun rezultat la fiecare sesiune de overclocking pe stick-ul de memorie oferit de organizatori. În funcție de rezultatul obținut de fiecare participant, s-a realizat un clasament pentru fiecare sesiune. Chiar nu mă așteptam să câștig. Nu este un personal best. Condițiile de aici, din păcate, nu sunt chiar foarte propice recordurilor și nici hardware-ul folosit nu e chiar de top. Dar am fost un rezultat bun în condițiile astea. 10.300 în Everest, lățimea de bandă, în megabyte pe secundă, și 13.800 sau 13.900 în 3D Mark, folosind un GTX 260 overclockat. Iar un Super Pi puțin peste 2 minute, 2 minute și o secundă, pe la 5 GB și 100, ceva de genul ăsta. Procesoarele, sursele, culerele, LED-urile, azotul lichid au făcut atmosfera. Câștigătorii, dacă vor trece de finala regională, ne vor reprezenta la Taipei, în Taiwan. Orice overclocking se face pe răspunderea utilizatorului. Zona IT nu se face responsabilă de niciun fel de modificări sau defecțiuni apărute la procesor, placă de bază sau alte componente.